Și dă și tu mai tu. Da, ce mai pot. Și restul buff-urilor ce mai aveți voi pe aici. Da, ma. Au, pula, dă odată marcul ăla de crucea mamei lui. E enervant Da, așa, uite, stați să pe așteptați spell, cu toți buff-urile în pula mea că le aveți. Și cățelul, cheamă cățel. Hai așa. Cheamă-l pe Tantor. Nu ofens, chiar așa cheamă pe câinele lui Tantor. Mă, Thunder. Thundercock. Pe plac. Tando. Hai, eu, hai. Hai să dăm bice. 5, 4, 3, 2, Toți, hai. 1. Bă, dar numai mie se cadează, mă. Intra cu inii online. Popo. De la pet treacă prin foc. Da, am Odată. cules și tu prin foc. DPS pe fire. Pula. Îți spargi tranquility, că o să avem un groaz de momente de astea. Acum îl Popo. Tot, am dat asta. Puteți-l Popo. Tot bate mic foc. Treceți prin foc, care mai rămas. Pula, sparge. Spargeți. Cine ai trecut pe Tantor? Ce dracu ăla nu se mai oprește din data OE-ul ăla criminal? Dar dă intre rău careva. Nu? Nu merge interați. Trebuie spart absorb, bă. Trebuie spart absorbul și nu avem DPS.